Bun găsit, doamnelor și domnilor, la Brașovul Actual. Astăzi vom discuta despre vaccinarea, atât la copii, cât și la adulți, împreună cu invitata mea, doamna doctor Codruța Nemet, medic epidemiolog. Bun găsit, doamna doctor! Și pentru mine tot bine v-am găsit. Doamna doctor, este vaccinarea o metodă de prevenție? Categoric, vaccinarea este o metodă de prevenție eficientă, care și-a verificat rezultatele bune în 10 de ani. Străduința după ce Marele Pasteur cu echipa lui și Marele Koch cu echipa lui, unul în Franța și altul în Germania, în secolul XIX au descoperit și au descris o sumă de bacterii și deci o sumă de boli infecțioase cărora li s-a depistat cauza, a urmat o a doua etapă în care împotriva acestor boli, a multora din ele care se cerau vieți, s-au găsit eficient vaccinul. Cuvântul de vaccin și respectiv de vaccinare este dat de profesorul Pasteur, care era chimist, era biochimist, dar era sufletul, șeful, profesorul Institutului Pasteur de la Paris, în memoria unui alt medic de țară care introdusese cu 10 de ani înainte, în urma unor observații proprii, vaccinarea antivariolică luând virusul vaccinal de la o afecțiune a tinerilor viței care se numea vaccină. În onoarea lui, pentru că acel doctor, pentru marea lui descoperire care și-a dovedit eficiența că în zonele lui de activitate nu exista variolă, colegii lui din marile academii l-au marginalizat și l-au dat afară și au luat dreptul de liberă practică. Peste 60 de ani, profesorul Pasteur, în memoria lui și dându-i dreptate, a numit această tehnică vaccinare și produsele care după aceea ulterior s-au descoperit, purtând fiecare un număr, s-au numit vaccin. Ce ne puteți spune despre vaccinul antigripal? Numărul virozelor respiratorii este în creștere și cazurile de gripă și-au făcut apariția având în vedere schimbarea bruscă a temperaturii, poate acesta este factorul determinant. E normal, noi suntem o țară într-o zonă temperată în care succesiunea anotimpurilor celui cald și cel rece totuși se menține și urmează, chiar nu cu niște diferențieri așa clare, cum avem primăvara și vara și la începutul toamnei bolile diareice, așa avem la sfârșitul toamnei, iarna și la începutul primăverii bolile care atacă în special aparatul respirator. Dintre acestea, una este gripa. Gripa a fost o maladie care a fost atât de gravă și i s-a acordat foarte multă atenție pe parcursul anilor, zecilor de ani, pentru că era o boală gravă, pentru că virozele nu au tratament cauzal, nu au tratament etiologic, cum au, de exemplu, bacteriile care pot fi tratate cu antibiotice. Și atunci asigur că trebuia tu să fii, organismul tău trebuia să fie puternic ca să lupte împotriva lor. De fapt, cuvântul virus înseamnă o travă. Gripa, pe lângă alte viroze, unele dintre ele mai grave, altele mai ușoare, altele pe care chiar nu le băgăm în seamă, poate să fie o afecțiune gravă pentru că ea, virusurile gripale, care sunt virusurile A, B și C cu foarte multe tipuri și subtipuri, cercetătorii intrând într-o mare competiție pentru a depista ce tulpină circulă în emisfera de sud și în emisfera de nord a lumii. Ei, aceste virusuri gripale, spre deosebire de celelalte virusuri,
cu care, dacă ai trecut prin boală, majoritatea te imunizează, adică nu te mai îmbolnăvești. Ei, virusul gripal, pentru că probabil că în lupta asta în natură vrea să rămână în top și pe primele locuri, atunci el are o caracteristică de care nu beneficiază celelalte virusuri. Caracteristica se numește plasticitate, adică el când vede că un anumit tip de virus gripal de tip A și după aceea începe hemaglutinină 23, spun un exemplu, neuraminidază 1, deja a circulat prin populație și în lupta din natură e pe cale să fie exclus, ce face? Își trage un lifting normal și își schimbă fața. Deci își schimbă pur și simplu structura antigenică, fiind două tipuri de schimbări, care se numesc niște schimbări minore, deci un lifting minor, îți faci eu buzele și nasul, ți le refaci, sau un lifting major când apar cu o față total nouă. Când apar cu o față total nouă, sunt un virus extraordinar de periculos, pentru că populația pe care o atac și care este populație umană, sau poate să fie populația aviară, sau poate să fie populație porcină, nu mă recunosc și eu pot să produc boli foarte grave, chiar mortale. Este recomandat să ne vaccinăm în acest caz? Deci dacă prezentăm așa lucrurile, ea este o vaccinare de necesitate. Acum ați văzut că, deci nu este o vaccinare obligatorie, nici efortul guvernamental nu este mare, pentru cubărându-se doar 500 de mii de doze. De ce? Pentru că dacă este de necesitate, înseamnă că ea, tulpinile, nu se deosebesc foarte mult de tulpinile din anii anteriori. De exemplu, doar există o variație pe tulpina de virus gripal B din vaccin Brisbane și o mică variație de tulpină și pe A2H3N1, tot așa o mică variație. Deci ar semăna oarecum și atunci și răspunsul nostru nu este foarte agresiv împotriva acestui virus. Și atunci, din punctul meu de vedere, ar trebui vaccinați oamenii vârstnici care au o serie întreagă de alte comorbidități, adică de alte boli, care s-ar putea agrava dacă ei s-ar îmbolnăvi de o gripă. Aceste boli sunt cancerele, bolile cardiovasculare. Una din complicațiile gripei poate să fie miocardita, deci poate să-ți atace cordul. Și atunci, dacă tu ești un cardiac, e bine să te duci să te vaccinezi, ca să nu ți atace cordul tău, care și așa este destul de sensibilizat, deși tu ești sub o schemă de tratament corectă la un medic cardiolog. Alte categorii care ar trebui vaccinate, tot așa, copiii care fac frecvent viroze, copiii imunodeprimați, aceștia, într-adevăr, oamenii din instituții, poate cei din mediul sanitar, medicii și asistentele și infirmierele, de ce trebuie ei vaccinați? Pentru că ei vin în contact cu multă lume și pot răspândi boala și de ei e nevoie la serviciu. Cei din serviciile de poștă, de telefoane, din serviciile publice, din primării și din prefecturi. Acestea ar fi categoriile, dacă ar fi să facem vaccinul la modul antigripal corect și nu să luăm de la farmacie la orice indicație ca să-l consumăm. Pot să apară reacții adverse la acest la vaccin? La orice vaccin pot să apară reacții adverse, pentru că vaccinurile au virusului în sine, care este în componenta de vaccin, pentru că rolul lui este patogenitatea lui, deci agresivitatea lui, virulența lui este scăzută, este controlată, în schimb este exacerbată producția de anticorpi, deci de în așa fel încât noi să producem anticorpi. Dar el are o serie întreagă de adjuvanți și de conservanți care, introduși odată cu vaccinul,
sigur, și ei sunt în limită de siguranță, că orice produs este în limita unor recomandări ale FDA-ului american, ale OMS-ului, deci nu vine oricine și își pune un vaccin pe piață. Dar oamenii sunt niște mașinării atât de diferite, încât sigur că câteodată un răspuns poate fi exagerat. De la un răspuns local, în sensul că ți se înroșește și îți devine mai cald locul inoculării, ai o ușoară, se reproduce boala în mic, cu o ușoară oboseală, astenie, durere de cap, cefalee. Aceasta este posibilă pentru că organismul tău lucrează încercând să înceapă să-și fabrice anticorpii, după cum și la o banală aspirină sau la un banal supliment alimentar poți să faci mari reacții anafilactice. Toate acestea sunt lucruri posibile, însă văzută ca problemă de sănătate publică, întotdeauna beneficiul e mai mare decât costul. Dar ceea ce este important la vaccinarea antigripală este să o facă cine trebuie, adică să nu irosim cele 500.000 de doze de vaccin care s-au luat prin efort guvernamental și să le dăm așa și să le facem numai ca să scăpăm de vaccin. Asta este o dată și în același timp să cumpărăm, dacă vrem, de la farmacii vaccin antigripal care este recomandat sezonului 2016-2017. Doamna doctor, ce ne puteți spune despre imunizarea la bebeluș? Este un subiect controversat. În general. Așa. Unii părinți își vaccinează copiii bebelușii, alții nu. Sunt pro și contra vaccin. Este recomandat să facem vaccinurile obligatorii prin programul național? Vedeți, este o situație care se complică din punctul meu de vedere pe fiecare lună care trece. Pentru că părinții au din ce în ce mai multe întrebări, iar răspunsurile la aceste întrebări nu vin din partea nici a autorităților medicale din sistemul sanitar, nici a autorităților medicale științifice. Ori repetarea la infinit că vaccinul e bun, că ăla nu-i bun, versus o serie întreagă de persoane, de organizații, de ONG-uri, de structuri care vin și bat mărunt și o mărunțesc, nu duc decât la pierderi în efectuarea unor campanii corecte de imunizare. Acum se așteaptă să se introducă legea vaccinării, care va stârni foarte multe controverse. În Polonia te costă, nu știu, 2000 de euro dacă nu-ți duci copilul la vaccinare. În Franța te poate costa 9, până la 20.000 de euro și poți face închisoare dacă nu-ți duci copilul la vaccinare. Și atunci, totuși, organizațiile găsesc contraargumente să nu le aducă. Din punctul meu de vedere, există și o foarte mare așa nedumerire în sistem. Fiecare își dă cu părerea exact ca la fotbal și politic. Ori asta este o chestie care este o chestie serioasă. Vaccinarea este un act medical, așa cum avem ghiduri la bolile cardiovasculare, la cancere, la afecțiunile pulmonare, la afecțiunile renale, unde stau cu ghidul în față și așa îl fac, așa trebuie. Și atunci, dacă tu îi spui doctorului că așa îl faci, că așa îl trebuie, până s-a creat ghidul ăla, s-au făcut întâlniri, conferințe, congrese, în care tu ai acumulat niște cunoștințe și crezi, da? De ce pentru aceste afecțiuni nu ies aparținător să zică că nu-s bune medicamentele alea, că-s bune alelalte? Că... Deci aceasta este o întrebare pe care, știu eu, poate ar trebui să o puneți unor sociologi, că este un fenomen de discutat. Eu nu pot să nu cred că vaccinul antipolio nu este un vaccin necesar, pentru că el te ferește de o boală gravă și o boală extraordinar de traumatizantă și o boală care îți conferă pe viață dizabilități dacă ai neșansa să trăiești. Că totuși până la urmă e mai bine să mori decât să trăiești.
la care capacitățile terapeutice de a te trata de poliomielită nu există, da? Decât fizioterapie și asta ca să-ți mai amelioreze paraliziile și, dar, deci nu există ceva eficient în medicină. Vă rog să mă credeți, pentru că chestiunea asta este un argument din punctul meu de vedere că vaccinurile sunt niște lucruri bune și că vaccinul antipolio este un vaccin care merită să fie făcut. Și el are o istorie destul de dramatică și nu vreau să intru în explicații, dar în orice caz el s-a validat în timp, iar profesorul Sabin, care a fost inițiatorul vaccinului oral polio, a și luat premiul Nobel la vremea lui. La fel, vaccinarea antidifterică pentru difterie, adică împotriva difteriei, împotriva tetanosului, împotriva pertussisului, iarăși sunt niște vaccinuri în care eu personal cred, pentru că copiii care când vin, deci ei când se nasc intră într-o lume nouă, primesc de la mamă un bagaj de anticorpi în funcție de experiența imunologică, dar care se termină rapid. Dacă mama nu l-alăptează pe copil la sân, ea nu-i mai poate transfera lui experiența imunologică și el pentru o serie întreagă de afecțiuni, el rămâne descoperit. Deci toate superprodusele, toate lăpturile, eu nu știu, tot ceea ce este artificial și care are fier, are vitamine, are proporțiile ideale de proteine, glucide, lipide, îi lipsește esențial o chestie, îi lipsesc anticorpii. Sigur că sunt mame care nu au posibilitatea să alăpteze, dar este un lucru foarte bun, pentru că în această lume nevăzută a bacteriilor și a virusurilor, care să știți că ne înconjoară și este prezentă peste tot, da? În această lume este important să ai la început o protecție. Vaccinurile pentru acest lucru sunt făcute. În experiența mea de epidemiolog, dar eu am mai multă experiență cu vaccinuri produse de Institutul Cantacuzino din București. Cu acel institut care a murit, a îmbătrânit și îmi pare rău că a murit înaintea mea. Cum să vă spun, în credeam extraordinar de mult în aceste produse, iar mari reacții adverse și am o experiență de peste 46 de ani, nu am văzut. Sigur că sunt multe discuții, dar ele, haide să le lăsăm profesioniștilor. Doamna doctor, dar există riscul apariției unor epidemii dacă nu ne vaccinăm copiii, bebelușii? Mă refer aici la rujeolă, la epidemia de rujeolă. Păi, la rujeolă au decedat trei copii care nu intrau în grupa de vaccinare. Ei s-au îmbolnăvit pentru că virusul rujeolos circula în natură. Deci noi, prin vaccinările astea de masă, ce facem la o anumită grupă de vârstă, da? Noi ce facem de fapt? Noi încercăm că virusul sau bacteria pentru orice fel de boală, el poate să trăiască în natură dacă mă îmbolnăvește și pe mine, și pe tine, și pe colegii din studio, și pe cei de la universitate, și pe cei de la spital, și pe cei de la primărie și așa mai departe, da? Deci dacă el își găsește persoane receptive. Dacă el nu își găsește persoane receptive, pentru că eu ori am trecut prin boală, ori m-am vaccinat, atunci el este înlăturat din circulația lui din natură. Deci asta este o chestie care se realizează prin vaccinare, că controlăm circulația lor în natură și în felul acesta nu sunt așa de agresivi și ne protejăm pruncii noștri care la vârsta X au o recomandare. Acum este foarte greu să decizi și probabil că cei care au decis au știut de ce. Deci pentru rujeolă se indică
vaccinarea antirujeolică pe criterii de frecvență, deci este cea mai contagioasă boală. Cea mai contagioasă boală. Deci dacă suntem 100 de persoane într-o încăpere și vine un copil și suntem toți receptivi, deci n-am trecut prin boală sau prin vaccinare, și vine un copil cu rujeolă, toți 98% ne-am îmbolnăvit. Deci este cea mai eficient, cel mai eficient virus. Asta era un criteriu. Și al doilea criteriu este criteriul de gravitate. Este vorba de encefalita rujeoloasă și de crupul laringian. Deci la copii mici, laringele este mai laringe prin care noi respirăm și cu care vorbim, da? Este ca o țeavă, o mică țeavă, da? Ei, ea este foarte mică. De asta copilor li se spune nu vorbi cu gura plină, pentru că la omul adult, chiar dacă se înneacă, bolul trebuie să fie mai mare la ei, așa e până se dezvoltă, da? Este foarte mic și riscul de înnec este foarte mare. Ei, acest virus se prinde pe această mucoasă laringiană și se poate umfla și dă crupul, adică pur și simplu poate să asfixieze copilul având nevoie de o intervenție medicală foarte promptă. Domnul doctor, sunt părinți care nu-și vaccinează, nu-și imunizează copiii de frica reacțiilor adverse. Este o legătură între vaccin și autism? Am tot auzit în ultima perioadă astfel de discuții. Medicul care a sesizat această legătură și care a publicat rezultatele cercetării într-o revistă foarte serioasă, medicală, s-a dovedit că și-a falsificat datele. Și el a fost exclus din lumea medicală. Pentru că s-a văzut că în timp, nu imediat, că lumea n-a putut să-l dovedească imediat, dar există o serie întreagă de întrebări. Deci noi nu putem vorbi numai despre acesta. Da? Trebuie să existe niște studii foarte serioase și în timp care să dovedească legătura dintre o boală infecțioasă care e prevenibilă prin vaccinare și și autismul, care este o maladie din sfera psihiatriei, cred, sau neurologiei, da? Este greu de spus aceste lucruri, dar pe de altă parte sunt neurologi, sunt imunologi, specialiști, care în entuziasmul lor profesional și de cercetare spun că s-au mulțit mult cazurile de boli imune la tineri, la adultul tânăr, s-au înmulțit foarte mult afecțiunile neurologice ale adultului tânăr și atunci își pun întrebări și fac cercetări încercând să vadă care sunt factorii de risc și atunci ei spun despre alimentație, mod de viață și vaccinuri. O spun și de vaccinuri. Eu pot să vă spun că în cartea de neurologie a profesorului Popa, la scleroza multiplă este incriminat și o cauză posibilă. Deci toată lumea spune, da? În momentul când s-ar dovedi exact, încă probabil că mai trebuie să treacă timp sau să se finanțeze. Poate că așa e mai corect, să se finanțeze aceste cercetări. Deci noi până acum, dacă acel medic și-a falsificat rezultatele ca să dea o bombă medicală, n-am văzut niște studii științifice foarte aplicate în care să se întindă pe 10, pe 15, pe 20, cum s-au făcut astea pentru cardiovascular, da? Pe cohortă de 40 de ani, da? Și abia atunci vor putea spune. Ce ne puteți spune despre vaccinurile în afara programului național? Sunt recomandate acelea? Sunt părinți care totuși le fac pe toate și chiar mai multe. Exagerează, poate. Știți cum? Părinții noștri, părinții tineri, de astăzi sunt niște persoane foarte ocupate. Nu seamănă nici cu mine când am fost părinte, cu atât mai puțin cu părinții mei și cu bunicii mei, da? Deci ei ar face orice, ar îndopa copiii cu vaccinuri, cu
cu suplimente alimentare, cu medicamente, cu antibiotice, numai să nu se îmbolnăvească, ca să poată să se ducă la creșe, la activitățile multiple, la cămine, la grădinițe și ei să se ducă la servici de dimineață până seara târziu. Această modificare în comportamentul societății, sigur că a atras și această chestiune. Eu spun că pentru un copil sănătos, dintr-o familie cu resurse materiale normale, bine îngrijit, bine mâncat, bine făcut sport, așa, eu cred că el trebuie să-și facă și o experiență imunitară proprie. Deci medicul lui curant este cel care ar trebui să hotărască, dar eu cred că ar trebui să încurajăm să treacă și prin experiențe proprii, pentru că o vaccinare nu ți asigură o imunitate 100% la trecerea, de comparativ cu trecerea prin boală. Și atunci riști că aceste boli ale copilăriei, care nu sunt atât de dramatice, dar pe tine ca părinte te scot vreo 3 săptămâni, o lună din circuitul tău normal, da? Nu sunt atât de dramatice, te fac să ieși puțin din joc. Deci trebuie măsură și moderație în toate. Vă mulțumesc, doamna doctor, pentru prezența în studio. Doamnelor, domnilor, aceasta a fost emisiunea de astăzi. Nu uitați, decizia vă aparține. Sunt Diana Goșman, vă mulțumesc pentru atenție. Rămâneți în actualitate. La revedere!